Echipa Diamond Steam vă prezintă uleiul de lavandă. Uleiul de lavandă este un ulei esențial obținut prin distilarea din vârfurile de flori ale anumitor specii de lavandă. La nivel mondial există peste 400 tipuri de specii de lavandă, cu mirosuri și calități diferite. Uleiul de lavandă este utilizat pe scară largă la fabricarea produselor cosmetice și a parfumurilor. Aplicat local, uleiul de lavandă este deseori folosit pentru atenuarea imperfecțiunilor tenului. Adăugându-l în apa de baie, facilitează relaxarea sau aplică-l pe tâmple și pe ceafă. Adaugă lavandă la loțiunea pentru ten și corp pentru a atenua imperfecțiunile pielii. Adaugă câteva picături pe tălpi înainte de culcare și te vei liniști cu siguranță. Poate fi folosit în difuzoare. Pune 3-4 picături în difuzorul ales. Alimentar, diluează un pic în 125 ml de lichid. În uz extern, pentru masaj, amestecă 5 picături cu 10 ml de ulei cărăuș, adică uleiul de cocos. Pentru baie, amestecă 5 picături cu 5 ml de ulei de cocos. Pentru utilizarea ca parfum, amestecă o picătură cu 10 picături ulei de cocos. Pentru dureri musculare, crampe și zone tensionate, se va efectua masaj local cu un balsam sau ulei vegetal în care este inclus uleiul de lavandă. Pune câteva picături pe un prosopel sau batistă seara înainte de culcare, lângă pernă, și te va ajuta să ai un somn liniștit. Uleiul de lavandă este contraindicat în primul semestru de sarcină. Dacă și tu dorești să folosești acest produs minunat, apelează cu încredere la oricare din reprezentanții echipei Diamond Steam și te va ajuta cu siguranță să achiziționezi acest produs.